Dar am auzit că a venit cu o propunere pentru mata. Interesantă. Da, el a spus două variante, dar primul variant, chipul să schimb, mă dă un musulman. Da, eu sunt creștin ortodox, dar și la moment lupt pentru această religie, adică ortodoxă. Asta eu nu-i văd sufletul. Deci, ci că cineva dintre musulmani ar fi propus să-ți cumpere casă dacă renunți la creștinism? Da, eu am spus că da, sunt creștin ortodox și la moment lupt pentru această credință, adică ortodoxă. Și eu nu-i văd sufletul. Da, dar să ai casă. Nu-i văd sufletul, eu nu și asta. Așa de important e credința pentru mata? Da. Credința e credința. Dar dacă ți-ar propune ortodoxi, catolici sau alt fel de creștini? Te mai gândi? Nu-mi gândi altceva. Dar autoritățile nu ți-au propus nicăieri. Nu nimic. Dar la moment cu musulmane, eu v-am răspuns. Nu vrei islamism. Poate e religie bună. Eu, o dată, repet, eu nu-i văd sufletul. S-ar putea, dar să rămâi aici, la cheremul creștinilor ortodoxi de la guvernare, care te ignoră. Rămâneți, ce să faci? Ortodoxi sau baptiști, de care mai sunt ei acolo? Dacă ies așa. Dar doilea variant am înțeles dacă vor să mă ajut, dacă n-am luptat în Afganistan. Eu în Afganistan n-a fost niciodată, la mine livretul militar e scris 1981-84, la Marienu, orașul Murmansk. Aha. Deci, pe motivul ăsta ar putea să... Da, pe motivul... Și e bun. Da, așa am dacă n-ai împușcat în musulmani. Apa, eu la mine este livretul militar. Eu am slujit la marină 3 ani, în Murmansk, orașul Murmansk. Și dacă ți-ar propune un ajutor musulmanii, fără să-ți pună condiția să treci la islam, nu ți-ai schimba religia? Nu, religia nu mi-a schimbat. Dar dacă nu ți-ar pune condiția asta, ai accepta ajutorul lor, da? Da. Interesant. Mulțumesc!